Poate, bă, unde, bă? Bă! Dar nu mi-am explodat, bă! Ești prost! O repar că te rup. Da, că și eu am stricat, știi cum eu? Unde au explodat? În față. A, bine că n-a explodat casa. Păi te distrugeam, fraiere. Dar eu nu făcut nimic. Nu te mai umfla în pene, mă, penosule, mă. Mă duc să mai dau păpuțe. Uite, bă, câte criticări de la ăsta, bă, și nu moare. Ai dat mă drumul la mare. Da. Da, mă, târnă copă. Da, eu n-am mai vrut să mai filmez așa, nu nici eu nu mai m-am jucat. Nu că e prost. Acea piană, n-azi Ionic, în 10 minute nu mai mă joc, eu nu. Da, o să filmez mâine. De așa ieri n-ați avut niciun... Sau ai pus ieri? Ce să pun? Pun clipul de când am început seria, ești prost? N-am avut aseară clip. N-a, că îl chemați mă ca să facă baie. Ce prost ești. Bă, dar noi nu mai avem iron, trebuie să mergem la minerit, că nici târnăcop de diamant nu mai am eu. Nici diamante nu mai avem, dar na. Ba, mai aveai tu. Nu mai. Ba da, mai aveai. Au ars lavă. Au ars lavă. N-au ars! Mai am 7, dar am nevoie de ceva. Dar am și eu nevoie de un târnăcop, nu mai îți face tu armură. Păi tu de iron. Păi nu mai avem nici iron! Vezi că e într-un chest de la mine. E prost, mă, n-ai. Și vezi cum faci când vreau să mă Când vrei să te teleportezi la mine, 3 diamante, nu să fac târnăcop. Îți dau 3 diamante. Da. Oh, dar nu acum. Nu acum, îmi zici tu când vrei să te teleportezi și îmi dai 3 diamante. Dacă nu, știu de te teleportezi, tocmai la sfârșitul hărții. Oricum merge la mine amândoi. Sau mergi tu singur. Păi tu ce faci? Stai să-ți faci level? Da, să-mi fac și eu level 30. Să-mi pun și eu ceva enchant. Bă! Ce pot? Cum? Ce? Păi ce, cât level ai? Că m-am omorât cu level 30. Da, mă, da, păi când ai stat, mă, tu să M-am faci? omorât cu level 30. Ioane. Când ai stat, mă, tu să faci level 30? Am, n-aveam campuri și eu făcute, nu era că am fost la minerii de am găsit o grămadă de diamante, eram restul mereu. Hai, Frate, nu. hai, ce vrei să fac? 30. Mă omorât prost. Ni. Please leave me alone, please leave me alone. Tu ce level mai ai? Eu 1. Păi nu m-ai omorât, ai uitat? Păi dar m-am omorât după aia că nu mai aveam level. Păi tu m-ai omorât primul pe mine. Aceasta. Ba nu. Ba da. Bă, eu am făcut o glumă și tu ai venit după aia și mi-ai pus nici glumă nu pot să. Bă, tu m-ai omorât în lavă. Deci n-am avut lavă. Am pe filmare, fraiere, ți-arăt. Când mi-ai dat foc cu flinte stilul ăla. Am pe filmare, ți-arăt. Arată. Merge și spawnul ăsta al tău, ne-am chinuit degeaba la 3 ore. Care încă nici 20 de minute. Păi dacă nu știi ce să faci tu la el. Ce să fac? Să stau să mă uit la el, cum cade, ce să fac? Eu știu ce să fac ca să... N-arăt. Numai când fac spawnere cu tine, când făceam singur, mergea. Pe harta mea merge. Vezi seara că tot 10 blocuri am să fac de acolo în jos. E pe harta ta tu ești mai prost acolo și de-aia. Da, bine, mă, că ești tu deștept, știi?
sunt ăștia că s-au mulțit? Cine, mă? Sotei niște proști. La tine? Seamănă, semănați. Seamănă, semănați. Trebuie semănați. Da. Eu semăn cu ei, dar o semenea ceva pe câmp. Râdeți, oameni buni, că a făcut Sorin glume. Hai, râde! Să nu vii la enchantment table-ul. Păi cine a luat, bă, cine a luat ăsta, obsidianul? Ia zi. Ia înapoi. Nu. Te duci și ți-l iei. Frate, așa și vin singur înapoi că am coordonatele pe telefon. Așa. Și deja am venit singur înapoi. Așa, și când o să vin, o să mai găsiți nici băcuțe, nici nimic. Așa. Uite, vezi cine începe cearta? Păi cine? Păi tu! Păi e vina mea că... Că știu ce? că... Oh, păi da, păi spawner 2 de căcat. Nu mai sta la el și gata, da? Păi tu ai zis, bă, că te-am omorât cu level 30 și n-aveai nici level 30. Ba da, 30 aveam. N-aveai, nu mai minți. Ia, acum ce level ai? 70, 80, cât ai? Da, 20, 80 am. Băi, da! Tu ți le omori singur. Tu ți le omori singur, că tu dai în ele. Hai, mai dai și că nu mai mă joc. Apoi ți închizi și De serverul. acasă. Nu mai da. Dacă mai dai o singură dată. Am închis! Am închis. S-au picat, cred că aveam vreun level mare, nu știu. Nu știu. Dar de pe server n-a ieșit, încă e pe server. Acum să de ce mă urmărește pe animată. Da, zi, ce e? Ce s-a întâmplat? Dă-mi înapoi de pe adică, patule. Ce level aveai? Ia zi. Că m-a dat la spawn. Ce level să aveam? 20! Aolo, 20 așa repede? Când ai făcut tu 20 de ori de când te-am omorât? Când? Nu aveam. Ieși de pe server să mă cul dacă n-ai pat. Nu, frate, doar nu. Bă, și itemele mele! Păi ți le iau acum? Bine, hai că-ți dau TP. Vrei să dau TP acum când sunt 100 de creeper aici să te omoare iarăși? Da, mă, da, hai să... Bine, hai că-ți dau TP. E vina mea că ești tu prost și dai mine. Mi. Mă omoară. Mă omoară. Ieși de pe server. Nu pot să dau TP că mă omoară, boule! Dacă nu am niciun item, te bat, îți iau și itemele și mai vorbesc cu tine în viața mea. Păi ce aveai, bă? 2 dale și 3 dale? Ce aveai? Mare lucru. 2 diamante. Bă, aveam un trăcop de diamond, Așa. aveam 7 diamante, Care? statuie, Așa. care? Le ai pe toate aici, dar n-am unde eu să mă culc. Domn frate. O, da, Gata, am găsit unde să mă culc. Ieși! am ieșit. Poți să intri. Unde poți să intru? Că mine să te jur acum de... Să aude numai pe filmare. Păi nu-ți dau bip. Nu mai dai bip, aia mai pot eu. Ești tu prost. Și are și lui maică ta. Uite-le aici pe toate. Gigele, vină cu că am omorât ăștia.
uite, vezi că mai ai și aici. Mai ai și aici. Eu. Ei, las că le iau eu atunci. Da. Câte aveai? Zi câte aveai! Dă-le. Ce? Pe toate. Păi cum, ia. A, ia-le, frate. Hai, mergem la minerii sau ce facem? Dă-te, nu mai da! Bă, dar tu ești și prost, bă! Bă, dar tu ești și prost, bă! Uite ca Sorin, aaa! Bă, te dracu singur la Stai, mă duc, mă duc. Bă! Picai în lavă. Ce-ai făcut, mă? Bunule. Iar e momentul să-mi dai un enchantment table. De ce? Cum de ce? Eu nu mai am enchantment table. Și tu m-ai omorât și sigur 100% că... Mi-a picat în lavă din cauza ta. Ești pe creativ, zi. Ori... Ce? Ești pe creativ acum? Da. Stai. Gata. Stai că nu mi-am luat enchantment table. Vezi că te-am dat pe survival. Așa, și eu enchantment table de unde iau? Păi nu ți-am dat obsidian. Ce nu mi-ai dat? Nu ți-am luat nimic. Bă, aveam cu două diamante făcute. Mai dau și un diamant ca să nu mai fac pe loc, știi? Hai mă, bine, ia stai așa, slash, give, Sorin 2100, încă. Unde mi-e pâinea? Mi-ai luat și pâinea. Na, ia-ți enchantment table-ul, e bine? Convine acum? Pâinea mea unde? Nu ți-am luat nicio pâine, eu n-am nicio pâine în inventar. Cine mi-e 57 de? Nu știu, dar la mine sigur nu e. Sau să-mi fac altă carte. Eu prost. Wow. Oftică-te, di. E faptul că am dreptate. El știe ce spune. Știi că tu ești prost. Am după care ieșea de pe mapă și nu se mai juca. Glumă. Ce mă omoară acum zici că zice în glumă. În glumă. Păi nu în glumă te-am omorât? Bă, lasă-mă frate că mai am... Dacă mai dai o dată mine... Bă, că așa face mereu. Mai dai o dată mine, mor eu. Nu se înțelege. Lasă că și tu faci la fel când zic că mai am o dată, dacă mai dai o dată în mine mor. Mama e vreau în engleză. Cum se numește enchantment table-ul în română? Am pus... Bă, fii atent. Am pus... vreau... Nu. M-am pus strocopul acolo și îmi zicea avere 2. Adică eficiență 2.
Ce prostie. N-ai mă, n-ai, te joci cu Sorin Dar unde Minecraft. sus? La Bă, minerit. dar unde e tu? La minerit. Păi și unde sunt? La minerit, na. Mă duc și eu la mine. Vine tot la spawner, vezi că am făcut eu drum acolo. Știu eu, fix acolo vreau eu să mă duc acum. Enchantment acolo, nu l-am făcut. Eu aveam apă la mine. Uite aici. Bă, ai văzut că și-a schimbat culoarea apa? Da, și eu îmi place strasul. Nu știu cum fac. Ce moduri îți mai bagi? Ce moduri mă, ce ai? Sunt în lavă. Aici caut diamante. După ce că mai și filmez, pot să te arăt că nu dau niciun mod. Mai zici că mai îmi bag și moduri. Unde știu eu că nu-ți bagi? Nu e nimic pe aici. Și ce cauți tu pe culoarul meu? Asta e întrebarea. Eu? Nu, eu. Acum te găsi într-o mină și mie îmi place pictură de mine. Înțelegi? Sau cum vrei să zic pe litere? Să-mi zici că ești prost. Diamond! Uite, ăsta găsește diamante și nici n-a intrat bine în mine. Da, mai pot eu, că de asta se joacă cu X-Ray. Zice că nu vreau. Păi de unde știu că nu te joci tu cu X-Ray? Ai vreo dovadă să-mi arăți că nu te joci cu X-Ray? Da, intru la opțiuni și da. Nu la opțiuni, poate că ți le-ai luat în altă parte, na. Păi și știi tu unde l-am luat? Diamant! Vino încă! Du-te pe mina ta și te arăt unde le-am găsit. Dar n-am nevoie, ce vrei să-ți fac? Bravo, ție. Că ți le bagi în cur. N-am să fac ce? Dacă normal, dacă vii pe culoarul la altul. Păi dacă eu știu că ție nu-ți place texturile tu. Mie-mi plac. 11 diamante. Când v-ai luat 11 diamante așa repede? De 2 ori ai găsit 2. Cocoale mele, bă! Aveam 7 de la. Poate găseam într-un loc, bă, și într-un loc. Bă, uite-l bă pe ăsta, bă! Nu vorbesc cu tine, e un zombie aici și nu mai am viață. Lag. Tu zombie, mă. Hai mă, vină mâinile mele, hai. Hai să stau pe lângă la poate. Hai mă, hai dacă ești bun, hai mă, hai. Hai mă, hai, bravo mă, hai. Ești praf. Du-te acasă.
Am făcut level 30. Da, ce Da. arată? Nu vreau. Nu fac. Unde știi tu? Creperie pe aici. Sau cu criticală. Cu criticală. Găsi peșteră. Diamante. Zi. 8. Diamante mai în față. Lasă-mă X-ray-ul ăla, bă. Tot 8. Mami, diu. Lasă-mă X-ray-ul ăla, bă. Da, mă, da. Hai, arată. Unde ești? Arată-mi pe cameră. Nu vorbim pe cameră. Nu vorbim pe cameră. Nu, ia uite. Ți le arăt când ieșim afară, să te oftiști mai mult. Diamante. 3. Mamă, 18. Au, au, au. Lasă-mă X-ray-ul ăla. Băi, Ioane, bă, nu-ți merge. Mamă, ce-ți făcui 18. Mamă. Da, mă, da, știu X-ray-ul ăla. Știi cum? E forță cu X-ray-ul ăla. Mai bine nu te-l băgai. Ca să știi de la mine. Am pe filmare. Ce, cu X-ray pe filmare? Hai că mai vedem. Da, mă, da, știu. Și arată-mi și mie. Îți arăt după ce termine episodul, îți arăt filmarea, să vezi că nu băgai niciun X-ray. Știu, mă, știu. Oprești filmarea și când găsești X-ray, pui acolo. V-am găsit diamant. Da, mă, da. Da, mă, da. Bine, hai că vedem noi pe filmare. Uite-te că eu am început filmarea de când vorbim noi, să vezi. Te oftici. Uai, s-a ofticat pe bulache, mamă, ce-l ofticai. Bine, nu mă Da, nu te oftic, nu. Dă găleata. Diamante. Da, mă, știu. Bine. Nici nu-ți mai zic câte sunt. Diamante și cu asta am să fac o armură full. La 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 la. N-ai cum să-ți faci armură full, că trebuie să-mi dai mie diamante de armură. Ca să știi. Da, 3 diamante câte mi-ai dat. Diamante. 3. Cât 3, mă? 3. Am dat 3 pentru pickaxe, pentru chestplate și pentru cap. Și știi ce-ți dau? Nimic. Ce? Nu, mi-am dat diamantele. Da, când le găsit ți le dau. După... Fac eu armură eu pe a mea, în loc să mi-o fac eu pe a mea, să faci tu din tine, n-ai găsit diamante. Unde te duci acolo? Că acolo găsi diamante. Uite acolo, în spate acolo. Da. Diamante. Da, mă, da, bine. Mai vorbim noi după ce ieșim din mine și nu mai vedea cu armură full. Ui. Acum ai să-mi dai 7 cu 5. Dar nu vrei 24? Nu 24 mi-ai dat să fac cu armură full? Nu, frate, mi-mi dai diamante. Da, îți dau după ce mi face armură. Ți-am dat. Da, că nu mi-am făcut topor de diamant, mă, când? Mă, nu ți-ai făcut-o. Nu mi-am făcut, că ai zis că nu să nu mai fac, fă de iron și mi-am făcut de iron. Da, mă, da, știu. Bă, pe filmare, bă, noi tot ce ne-am jucat pe seria asta ți arăt pe filmare, nu te mai... Că acum nu mai mă minți. Da, mă, de la începutul seriei n-ai filmare, ca să știi de la mine. Da, primele 2 zile în care ai găsit tu diamante și nu mi-ai vrut să-mi dai nimic, când ne-am certat.
Mi-a luat din prost. Doi să-mi le diamante. Nu mă interesează. Da, 2 diamante, atât aveți. Are două! 2! Dacă nu-mi dai diamantele, te omor și îmi dai diamantele. Da, după ce mi faci armură full. Da, mă, da, da. Da, mă, da. Te faci cu armura asta și ai și tu armură. Ia vezi, bă, că m-ai enervat. Mă, să mie îmi dai diamante. Da, da, da. Ăștia, aveam 26 de diamante. Cu asta care l-am găsit, face mie pe diamante. Ai vreo, nu știu, hai să calc. 7 cu 5, 12, doar 12. Și cu încă 3, 15 diamante. Da, da, da. Da, mă, da, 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 da. Ce s-a enervat, bă! Ce vrei, mă, ia zi, ce vrei? Nu adică ce vreau. Păi ce vrei, ia zi, ce vrei? Vrei să te bag înapoi? Nu mai băra pe un server, dar nu mai pot eu. Câte diamante, ia zi, câte vrei? 15 Câte? ai să-mi dai. Câte? 15 ai să-mi dai. Da, ne mai Nu putem. mai mă știu. Bine. Hai că te bag înapoi și îți dau 10 diamante ca să-ți ajungă. Nu, 15. Nu, 10, altfel nu-ți mai dau nimic. Joacă-te singur. Stai să te bag Nu, înapoi. hai. Unde ești, mă? Bă, da, Hai, bă! Shift S or in 2100 Enter. Ia vezi, poți să intri? Nu. Păi și atunci acum îți dau în bani, că nu știu. Uite, ești prost. Nu mai pot să mai îmi dai în bani. Da, mai pot. Ba pot, stai așa că-ți dau. Players, uite aici. Ban players. Șterge. Gata, poți să intri. Unde ești? Hei! Hai dă-i mie că te dau afară iarăși, fraiere. Da, nu dau în tine. Nu mai da că mor! Nu interesează, mie îmi dai diamante. Și a da? Păi nu te dau iarăși afară, fraiere, și te omor mai întâi și pe aceea îți iau diamantele. Slash, rapailele. Sorin 2100, Enter. Așa, da, am aruncat diamantele la apă. A, da, ai aruncat diamantele? Auzi? Hai, pa! Deci m-am jucat astăzi cu un mare handicapat, un prost pe nume Bulache. Nu o să mai mă joc cu el, adică na. Mă sun înapoi. Așa. Stați să-i dau și bloc pe aici. Că el, așa, bloc. Gata. Ieși. Așa. Bun, cam atât de videoul de astăzi. Eu am fost Ionuț, ne-am jucat cu un prost. Asta e, pa, pa.